Mă numesc Leleștean Maria Andreea și sunt elevă la Liceul Tehnologic Someșdeș în clasa 12A. În următoarele minute o să vă prezint experiența mea Erasmus și impactul pe care l-a avut asupra vieții mele. În urmă cu 2 ani am fost într-o clasă de profesională pe specialitatea ospătar și am avut oportunitatea de a alege opțiunea Erasmus. După perioada de înscriere, am fost acceptată la mobilitatea de a face practică în orașul Paralia Caterini din Grecia. Responsabilitatea mea a fost să servesc elevii, studenții și profesorii din hotelul care ne-a primit cu cel mai mare drag pentru a avea cea mai frumoasă experiență a vieții noastre. În primele zile am avut o dificultate să mă ajustez la acest ritm și la această rutină, deoarece înainte de această mobilitate am suferit pierderea unui părinte și acest lucru m-a distrus complet pe dinăuntru, dar cu ajutorul colegilor mei și a profesorilor am trecut peste aceste greutăți, am văzut partea frumoasă a acestei experiențe și am trăit-o din plin. Am avut diverse workshop-uri care depindeau de cultura, limba și tradițiile grecești și pe lângă cunoașterea țării am avut activități cum ar fi joculețele pe malul mării, care depindeau de munca în echipă și de cunoașterea de a învăța ceva nou în fiecare zi. Am avut ocazia să vizităm Grecia împreună cu gazdele noastre prin excursii în apropierea orașului și am văzut foarte multe obiective turistice. Experiența Erasmus m-a schimbat foarte mult și m-a ajutat să mă descurc singură, să am încredere în propriile mele decizii și să văd fiecare provocare ca pe o nouă oportunitate de nerefuzat. Înainte să mă duc în această mobilitate, am fost distrusă de durerea de doliu, iar după ce m-am întors înapoi, am fost total altă persoană. Și m-am maturizat și m-a făcut să mă gândesc că lumea este foarte plină de oportunități pe care câteodată noi nu le vedem în fața noastră, deoarece suntem depășiți de situație. Din această cauză, aș dori să devin un ambasador Erasmus și să ajut și alte persoane să își găsească potențialul și să accepte provocări noi în fiecare zi. Mulțumesc!